Deci bun. Nu stai mai nou. Prima fază am zis degetele, da, le-ai făcut. Da. Apoi cu podul palmei venim pe împins, pe înainte. Și apoi coborăm. Exact. 2. Antebraț. Pe împins pe drept, antebraț înapoi pe împins. 3. O să te muți de la lama piciorului și te duci cu antebrațul pe longitudinal. Venim înapoi cu vârf de cot cu atenție, da? Nu punem la zona poplite, ușor pe gamă. Deci ne până pe pac. Da. Și aici vârf ridicăm. Exact. Și ușor. Chiar poți să te duci, dacă îți permite, până pe fesă. Știi? Da, Mișcarea da. ca la spate. E mai în sus, da? Exact. Și cu cealaltă mână. Dar mi-e păstă mână. Trebuie să exersezi ca unul două. Așa. Și ultima, cercuri. Cercurile.